e verdea bobului prin postul Sfânt Pietrului. La gura siretului, la gura siretului, mi s-a ivit de un caic, cailul și poleit, cu posta verde învălit. Dar în el cine merea era Solimanaga, cu 50 de lăncieri care îmi poartă în brâu hangheri, ei veneau încet, încet din Dunăre spre Săreti. Vadurile cercetând, drumurile trebătând, de un vulcan, de un om islan, dușmanul lui Soliman. Iată mare cum mergea, iată mare cum mergea, cu mal verde se întâlnea, cu 3 fete moldovence, floricele dunărence, vorbitoare, încântătoare și de pânză înălbitoare. Soliman, cum le vedea, sta pe loc și așa îmi zicea: bună ziua la 3 fete, de nu sunteți voi și rete, și de mi-a spune direct, răsări var, flori în pierte. Flori cu feță de bujorii și cu oi de pruncușorii, lucrul vostru să sporească, pânzele să se înălbească, cum e coala de hârtie și floarea de iasomie.